Bine v-am regăsit la un video că n-am mai pus-o de mult. Pentru că mi-a luat mama telefonul, cine e copil știe cam ce așa. Am mai arătat dată hou la curțe, dacă se vede. O, Igor, nu mânca telefonul. Am dat aici de mâncare. Așa. Să se vadă mai bine, că acum am dat cu jos și se vede mai bine. Dă cu bec. Deci poate mă tem să le arăt că mai dă cu piciorul. Și cam atâta. O să fac videoclip pentru noutățile la iepuri pe canalul Gabriel Burgoan. Ar trebui să se cheme ferma lui Gabi, dar nu.